Salutare și bine v-am găsit la episodul 2 din The Forest. În acest episod o să jucăm doar cu Petru. Popa nu este prezent, din păcate. Hai să căutăm cave-ul cu harta. În partea asta am zis că e în episodul trecut. Undeva pe aici. Vezi că eu nu am mâncare dacă... Dar nu mi-e foame acum. Eu spar niște valize. Am să dau, nu știu, ceva zilele. E doar clot. Îți dau medicamente. Hai că am ajuns la cave. Ce, ai găsit un cave? Nu, am ajuns unde, gen la un cave, nu la ăla cu... ăsta Păi asta altul. zic. Te-am întrebat dacă ai găsit un cave. Și tu ai mâncare, ceva? Necuri, dar o să găsești în cave ăsta și tu. Se aseamănă cu cave-ul, cu keycard-ul, dar nu sunt sigur. Nu, deloc nu. Ăla cu Chiardo e complet diferit, în altă parte. Ce e aia pe jos? Vezi că vreau să pun un steag. Da, dacă nu e cave important. Îi, De unde știi? ori în ăsta e scuba. Nu, dar nu mai știu sigur în care era scuba. Bă, da, Da, eu aș zice mai bine să întâi să ieșim din el Sens. și după să pui. signal. Bă, da, Popa, unde a pus steagurile alea? Păi cred că pentru că el nu se văd steagurile. Nu, unde le-au pus gen... Steagurile se văd, uite-le în capăt, dar de unde le-au pus și el? Eu nu le văd, asta e chestia. Mamă, cum să nu le vezi? Uite-te în spate. Nu știu vreo unde erau. Bă, eu pun o casă aici, nu știu. Mai avem nevoie de 9. Gata. Am dat save. Ăla e destul de tare căsuța asta. Dau uite. și eu save aici. Și parcă vezi că ne dă cort de ăla să dăm save în cave. A, evident. Evident unde? Era Ah. acolo. Ce arată? Locul unui... Deci dacă găsești harta, o să-ți arate locul ăla. A, bă, dar eu țin evidențul în mână în loc să țin asta. Așa, așteaptă-mă și pe mine, please, că nu văd nimica. Aoleu! A fost ăia. Unde ești pe aici nu-i numai apă. Acolo este un loc unde ne trebuie grappler de la. Dar putem să sărim, nu. Trebuie să-mi bag ceva de mâncare. Eu trebuie să fac campfire, că nu am snack-uri. A, ba da, am decât unul. Hai că mi-l dau momentan și după mănânc când fac campfire. Hai, bro, vin. Unde? E cave aici. Ah, ok. Aici e tot cu apă. Nu, aici jos nu o să mai fie apă. Nu, zic în partea cealaltă. Da. Aoleu! Ok. E sigur că putem să sărim înapoi sus? Păi, nu Dar mai poate trebuie. găsim altă ieșire. Da. Înapoi sus, nu știu dacă mai putem. Ah. Eu că să e foarte bazat pe realitate dacă obosești ținându-te de o sfoară. A, drujba. Știi? O, a, știu cave-ul. Dar nu știu dacă mai e ceva important prin el. Bă, eu zic să vedem că Și știu că e un boss, dar nu știu dacă e de la cu multe picioare sau... Hai că fac și eu ceva de mâncare. Sau? Ai nevoie și tu? nu. Ai nevoie și tu de mâncare? Nu. Ne fac decât una.
Dar mă aștept să se facă? Ia și tu, Max, cât astea de benzină. Ok, hai, putem să Da, mergem dacă vrei. Hai că fac un singur molotov, că mai am decât 2 de-astea de... Aba nu, am deja un molotov, e bine. Hai, mergem. Cu flashlight-ul nu se vede absolut nimic. Stai, tu nu vezi nimic cu flashlight-ul? Da, Bro, tu când l-ai dat mai înainte am văzut tot cave-ul. Uite-te că îl dau eu să vezi. Poate Ce- ți apare așa. bă, Aoleu. da, și mie mi-apare așa. Bă, nu sta în fața mea când mă bat cu unul. Sau să nu vii. Ok. Fiecare câte unul. Vezi că în spate. Deci uite, acum pot să vin, că practic n-ai cum să îți dau, nici tu mie, nici eu Dar ție. de ce ai dat foc la topor? Bă, nu mi-ai zis că ăsta încă mai e în viață. Păi am crezut că știi că nu l-ai omorât. Stai să-mi dau un medicament. Uite-l pe Mârlan. Bă, nu văd nimic în Bă, cave. vezi că am 1 HP. Bine. Stai. Hai că mi se regenerează viața, că mi-a dat un medicament. Bă, deci... A venit ăla în față și nu mai așteptam să vină. Bă, vezi că nu e mort. Dă-ți medicament, bro. Bă, altul. Am mai mult de 3 sărturi de HP, e bine, ok. Iau și eu mâinile la ăsta și picioarele, dacă și am timp. 2. Încă unul. Am omorât pe ăsta. Dai. Bro, în ce dai? Că nu mai e în aer. Cum îi dai Bro, așa? eu îl vedeam că și-a luat freeze în aer. Ciudat. Ok, nu mai contează. Iau și mâna la asta. Mamă, câte evidence aici. Unde? Cred că am luat și cruce de aici. Și uite câte bețe. Mamă, ce m-a Aici ne speriat trebuie bebelușul, TNT. ești nebun? Avem amândoi, cred. Sau cel puțin eu am. Dar pare promițător cave-ul. Am luat dos de suc. Chipul ăsta... Ia stai. Ai TNT? Da. Dinamită, gen. De ce, tu n-ai? Uite aici îl bag. Stai, nu aici, aici. Dar nu joc am max. S-ar putea să... Am 5, nu joc ai max. Păi nu trebuie să ai max. Dă-i. Stai, am uitat că trebuie să țin apăsat. Dă-te. Bun. Na, nu mai trebuie să dau. Ok. Vezi că e unde la mare aud. E de la mare jos aici? Dă-i direct, că... Aici trebuie să... N-auzi? Cum faci? Aud ceva, dar... Ia stai un pic, taci. Poate nu se mai aude. Cred că dau un flare gun, stai. Nu te duci, că mori dacă mergi. Așa de înalt. Adânc. Nu e așa de adânc, uite-te cât de... Nu s-a dus mulți. Da, zic că mor de la fall damage dacă te arunci. Evidence.
Știu cave-ul. M-am uitat la Irafael. Că a refăcut... S-a reapucat de The Forest. Adică l-am mai jucat odată, practic. Și parcă e cave-ul cu keycard-ul, nu știu exact. Sau... ăla cu scuba. Nu, Ăla ăsta cu cu scuba, scuba-ul. cred că da. Nu, Keycard, nici vorba. Ăla cu scuba-ul e. Dar știu că l-am văzut cum a coborât la un moment dat, cum am coborât noi aici. Și a dat de un evidență în spate. Uite, Decât bebeluș. nu vezi că e- vezi? Dă cu un flare. Aia fac. Să-i localizăm exact. Nu, Și după dăm cu molotovul. am Bă. dat aici molotov, că aici. Lasă. Ok. Dar ăla cum n-ai Ăla n-a luat foc? foc. Bro, nu merge să-l aprind. Nu mă lasă să-l aprind. Hai, vino. Lasă. Vin. Pe aici. Hai pe ei mai puțin. Aici e ăsta de cățărat. Spate că-s bebeluș. Bă! Ai grijă la bebeluș. Ia că-l trage. Bă, sari. Bă! S-a teleportat în spatele meu. Mai. La un medicament. Am decât 3 Bun. medicamente. Bă! Avea bebelușii. Bun, hai să luăm ăla de cățărat, uite. Aici era. Aici îți dă... 600 de lei o drujbă. De lei, de dolari. 600 de dolari. Unde e ăla? Băi, eu mai îmi pun dinți pe topor. Toporița. Mai îmi pun dinți pe topor. Hmm? Da. Aici e toporița. Ia, vreau să văd cât damage-ul. Pe care viteza mare, da, damage-ul, da. Ne urcăm aici? Sau mai Nu, altă? mai investigăm pe aici. Poți dai tu cu flashlight-ul, că flashlight-ul mă, cred că e băguit sau ceva. Ce? Poți dai tu cu flashlight-ul, că flashlight-ul mă e cam băguit sau ceva. Nu-i băguit. Păi, Vede la eu fel. efectiv am dat, dar nu se lumina. Înseamnă că e Adică da, Ia am stai. văzut lumină Să bag o mică, dar baterie. nu vedeam absolut nimic în afară de asta. Bă, poate e aici, ăla, scuba gear. Nu e. Ba da, îi. Trebuie să fie. E jos, e jos. A, Nu e aici. bro! Noi, știi unde Bă, ne-a e dus cave-ul ăsta? ăla, e cave-ul ăla în care... Da. Sau? Sau nu? Nu era nu apa. are, nu, jos nu era așa, jos era apă. Coborăm, nu? Logic. Bro, nu e Păi ăsta, dacă mă, e- nu. Nu e ăsta. Că vezi că aici e Păi mai asta- multă apă în mijloc. Păi asta zic. S-ar putea aici să fie scuba gear. Nu-i. Aproape 100% sigur. Nu-i, crede-mă că știu. L-am mai găsit, dar nu. Hai să ne lăsăm. Bă! M-am speriat. Da, Da. vină la mine, că aici, pe aici ne urcăm. Dar aveți să nu stăm foarte mult în apă, că da, deja îmi zice că sunt Da, bro. Nu mulți știu. și mi-e frig. Uite medicamente. Facem un Bun. campfire ceva sau... Ui, ție ți-o dat Da. de ăla de frig? Da. Hai să aprindem coporul, că știu că ne face. Un tape aici, Casetă. de artefact, nu știu ce. Bun, hai ne cățărăm să vedem unde duce. Îmi dau foc la asta.
La topor, că mor de frig. Imediat urc și eu. Opa, canibal. Vin acum. Aproape am mutat. Ia, uite. A speriat un pic. Activul foarte fac. Ăla mic. Am omorât. Dar, dă-i tu, gen, mai bine dă-i tu cu lanterna, că eu le dau cu foc la ăștia. Și... Cu lanterna. Băi! Cred că mă ocup eu de el. Bă, vezi mai bine unul, mai bine unul. Dă-te, ocupă-te tot de ăla. Sunt doi. Dar unul a venit. Bro, ce auzi, să faci, nu? Vezi că ăsta n-a murit. Mi-am dat eu dacă nu murit. Opa. Dă-le. Am omorât pe al meu. O să faci pe are ăsta, mă. Ok, stai să-mi iau și eu un medicament. Așa. Dau și eu cu lanterna, că nu se poate. E foarte întunecat cave-ul ăsta. Ia-ți snake-uri, Unde? aici pe jos. Sunt stick-uri, bă. Snake-uri, n-ai dat unde trebuie. Îs și stick-uri, dar și snake-uri, și aici snake-uri. Eu nu găsesc vreo. What? Ok, mulțumim. Hai, vino, bro. Poate le văd în partea cealaltă. A, uite, acum am găsit. Ne urcăm? Logic. Ce-ai vrea să facem? Să abandonăm. Ce să abandonezi? Că n-ai zis să abandonezi. Bro, apăs pe E și nu merge. Da. M-a scos în alt cave. Alt cave. Da, acum ne-ar mai trebui cave-ul cu harta. Și gen m-a scos nu în alt cave, m-a scos la suprafață, gen. La intrarea gen în cealaltă parte de cave, într-un fel. Dar bro, eu am făcut cave-urile astea așa, adică presupun că nu canibalii, că n-aveau inteligență să facă. Păi nu. L-au făcut niște oameni. Gen cave-urile astea cu punii, cu să cobor ușor, să... A, păi ăștia l-au făcut oamenii, cred. Oamenii au pus funile. Urc și eu sus? Logic, bro. Bro, am mai fost în partea asta de cave. Bă, am mai fost aici. Ai mai fost tu singur sau? Nu, ai fost și tu și... Și papa și tu ai fost. Numai că n-am avut dinamită, bro. Nu-ți aduce aminte? Stai că n-am urcat încă, nu pot să-mi dau seama. A, ne-a dus la suprafață. Ia, ce cave e. Da, parcă am fost într-un cave de ăsta. Bă. Hai, lăsăm în pace, că nu mă ne consumăm resurse. Bă, sunt 3 pe mine, mă ajuți, please? Sau 2? Da, sunt Adu-i 2. spre mine. Hai, bă, ce? N-ai murit? Unul era în copac. Nu mai e par copacul să mă bat cu ăla.
De mergem spre casă? Înspre aia, mai dăm o dată save și după mergem la cave cu harta. Cel puțin încercăm să mergem la cave cu harta. Dar nu, că știu unde e. În Mai pot să parte, joc jumătate de oră. gen din partea asta, pe acolo, direct. Păi și dacă ai știut unde e, de ce n-am mers și când am fost la cave ăsta? Gen, înainte să intrăm la cave ăsta. Da. Că de ce să ne mai pierdem timp? Gen, de ce să nu luăm asta dacă suntem aici și să venim mai încolo? Logic. Să distrug și eu ăsta să nu mai... Adică era o prostie să ne pierdem timpul aiurea. Bun, Hai hai... să ne culcăm, hai să ne culcăm. Da, hai. Bă, dar casa asta nu știu cum să zic, dar gen dacă vin... Culcă-te, că nu să... Nu Hai, te 2 culcă. secunde când bag căștile la încărcat. Gen, casa asta nu știu cum să zic, dar dacă vin canibalii ne pot da prin geamuri, știi cum intră? Mhm. Dă-i, să te culci. E proastă făcută cu geamuri. Unde? Da, da, e și foarte mică, n-ai ce să zici. Adică, Dacă nu erau bă, geamurile, era cam prea izolată. după logica mea și Dar din de câte unde știu, știi tu că fix aici e ăla cu harta? mi-am dat seama după data trecută când s-a spawnat avionul, de când am jucat, de-am găsit din prima cave-ul cu harta. Și de acolo direct m-am dus în față și i-am dat de cave-ul ăsta. Și mi-a rămas gen harta în cap. Bro, dar ne prins să faceți un campfire, please, că mi-e foame. Nu vreau să-mi termin snake-urile. Păi, n-ai altceva ce să faci cu snake-urile decât să le termini, adică... Eu Păi da, mi-am dar dat... am decât două și mie Păi, să... bro, cum ți le mi se consumi facă atâta, foame gen? în cave. Adică cum ți le consumi atâta de mult? Eu nu înțeleg. Eu am 15 de când am început. E bine că bricheta asta măcar e infinită. Bă, da, e bricheta de aia de la Big. Da. Dar Da, scrie... e infinită că practic altcumva nu mai aveai cum să Dai foc, dai să- foc la toate astea. Îmi iau și eu o brichetă de asta de la Big, poate ține la fel de mult. Dacă înțelegi ce Da, vreau da. să zic. Îți dai seama să... Din o brichetă infinit, să aibă gaz infinit cumva, nu știu. Bro, Te lipești foarte mult de zid. ce să fac? Deci când mai pici așa gen sau vrei să cobori, să te ții de zid lipit așa. Păi asta fac. Mi-a luat puțin de meri. Bă, nu înțeleg de ce ar da mai mult damage dacă toporul arată dinți. Adică înțeleg că rămân dinții și așa, dar... Și cum gen rămân dinții ăștia, cu dinții ăștia pe topor, adică ar trebui super glue, nu te văd copac. Păi se vede clopa, E un se pic vede copac, lipicioasă, e da. foarte lipicioasă. Zici tu? După Știu. părerea mea e mai lipicioasă decât un aracet Superglue? ăla, dar A, da, decât decât aracetul, Superglue da. nu. Mi-a luat bro, evidență aici. A, Dar ce e asta? asta e sat de canibali. Desenate... Eu am crezut că toate astea sunt desenate de Timmy. Ce? În afară de alea care scrie Made by Megan. Toate desenele. A, păi desene, da, bro, dar eu am zis de sat. Vezi și asta. Vezi că ăștia nași pe canibalii. Ăștia, au armură pe ei. Bă, cât damage dă! Stai că-mi dau și eu. Așa. L-am dovedit.
Oh, mi-a luat ăsta. Vezi că dă de ăsta. Care dă damage mare, dar dă foarte încet. Dacă vrei, Dar cred că l-am luat și eu. Dar fiecare damage. are... Ăsta are cel mai mult damage, dar... După părerea mea, tot la care îl găsești în cave cu harda e cel mai bun. Cel mai bun e unul cu coadă de lemn. Adică ăla, gen topor cu care chiar poți să tai copaci, că Deci, ăsta e... topor ca viață cu coadă de lemn, așa e Da, și ăla. da. Ăla dă mai mult damage decât ăsta și are la fel de multă viteză. Și are și blocul mai mare. Bă, altul dă la bun. Da, e singurul. Fuge de noi, ești bun? Ce are, mă? Asta e că vine el. Dacă fuge, eu aș zice să nu ne batem, că avem șanse să ne irosim HP și ne irosim medicină, practic. TNT. M-aș bate cu el acum dacă ar fi că... Dar n-are rost, că nu-ți dă mare chestie. Dar noi, gen, numai să nu am eu pe aici, prin preajmă. Fuge, bă, n-am. Nu mă mai duc după el. Hai să... Unde există cave-ul cu harta? Cam fix înspre unde s-a dus canibalul. De aici. Ok. Cam pe aici. Bro... Deci ăsta... Mai ți minte că am găsit un om de ăsta cu... mingi în loc de... Dalea, în loc de... Da. mase? Gen, acolo le avea băgate, umplute. Aha. Zici că vreau să facă cârnați, dar n-aveau carne. Au cât de ciudată sunat asta. Bro, mi-a apărut tot un short pe YouTube că, bă, voi știați că intestinul gros are 4 metri combinat cu intestinul subțire? Gen. Așa mi-a apărut un clip random. Dar pe bune, tu știai? 4 metri. Așa de puțin, că eu am văzut un videoclip, zicea că ăla subțire are 12 metri. Da, Deci nu glumesc. da, nu, e o prostie cum se crede așa. Clickbait. Bro, cred că Mai aici jos, un mai cave. jos, da, mai jos, mai jos. Da, e aici un cave, dar nu știu dacă e ăla. Ăla-i, ăla-i. Le știu, bro, pe astea. Dar hai să facem casă. Bă, vezi, bă, Bro, ce iar înseamnă aici. să ai ăsta. Păi, în cave-ul ăsta o să intrăm de câte o dată dacă e cave-ul cu harta. Păi da, treci mai multe ori. Hai să... Păi, eu zice să nu o construim, că n-are rost. Bă, eu zic să o construim să ne dăm safe, gen. În caz, cine știe. Bă, dar Nu. chiar noi am pus ambele case cu aceeași culoare. Și Dar nu nu ne le dăm seama poți. care e aia în Nu le copac, poți sau- pune cu altă Ba da, culoare. poți să le schimbi. Culoare la case. Nu culoarea, gen la Cade, vezi să nu cadă pe sine. marcul care e pe hartă. Și casa de copac are, are galben și casa aia aprovizionată are galben. Cade! De ce chiar vrei să o facem? Putem să o lăsăm așa neconstruită, că are semnul ăla de construit și ne dăm seama unde e. Da, dar să fie, să dăm safe, gen. Am pățit de prea multe ori să mor și rămas cu sechele. Am să-i mare rău de tot. Tot la fel, de 5 maxim îți dau. Dacă te rotești după copac, așa îți dă mai mult. Mai trebuie unul. Gata. Ah. Stai că am dat eu safe și te las și pe tine. Am dat și eu, am dat și eu.
Bun. Poți să dai de afară cumva. Era să zic Fortnite-ul și bugurile lui, dar e de Forest. Dar întâmplă buguri și la Fortnite. Te-ți bea și eu un suc, așa. Îți beau și eu unul. O să fie clar canibal, eu dau direct din prima cu ăsta. Eu nu... uh, încă nu aprind. Ana. Unde e? Din cave ăsta, cred că e și scuba diving-ul ăla. Conectat cu altul, nu știu. Da, s-a auzit unul, l-ai auzit și tu? Da, acum. Uite-i doi. Aprind și eu asta. A, nu, e decât unul, what? Am văzut o rocă ca un de ăsta. What? Aici n-am fost. Te duci pe la cave cu scuba diving-ul? Am crezut că... nu. Da. Urcăm. Să vedem, adică dacă deja am venit, zic să... Bă! Stai că am confundat jocul. Am confundat cu Son of the Forest. Trebuia să fie aici un de la mare. Ia. Artefact am găsit ceva. Parta, uite! Nice. În sfârșit, da. Bă! Pas. E nașpa că nu ne-a salvat. Nu ne-a salvat locurile. Pe unde am Când am venit fost. aici, am venit din partea cealaltă. Am luat spray dacă vrei. Unde e? În de-alea. În geamantane. Evidence. God. Bro, what? Hai, coborâm. Luăm și toporul celălalt. Da, eu nu știu exact unde e toporul celălalt. Știu eu, aici e. Pentru că eu am venit din partea cealaltă și m-au omorât canibalii și m-au atârnat de alea și m-a dat... Bă, știi ce e tare pe Unde ești, The bă? Forest? Pe Son of the Forest? E Ce? că dacă mori în cave, tu te respawnezi tot în cave, numai că prinzi de ceva... Păi așa e și aici. Single player. Pe multiplayer Dar e ai decât o nașpa. viață. Dacă mai mori a doua oară, mor de tot. Da, așteaptă-mă și pe mine că am stat să mai lutez puțin pe acolo. Aici trebuie să fie, că ține un bine minte. Da, țin și eu minte. What? Stai că am ieșit din greșeală, stai. Ai ieșit din cave. Nu, am mers spre ieșire din greșeală. Eu mă duc jos. Da, e foarte jos. Bro, cât de mult se Bă, hai la mine. Vină pe aici în cave. Am A, găsit un țin- cave de ăsta de bag în alt cave. Aici 100% e toporul. Nu, toporul e la mine, l-am găsit. Unde? E, bine, cel puțin țin minte camera asta. Dar sper să fie toporul aici, ca... Păi, da, bro. e aici. E aici, e aici. Ești la zona aia, la cercul ăla, cu multe de-alea căi în care o să te duci. Nu, eu sunt într-un alt fel de cave, într-un fel. Tu ai intrat în alt cave? Nu, gen... intrare de aia numai, știi? Stai, vino.
A intrat acolo unde e apă în mijloc și așa? A, Uh, vii spre mine, nu? Acum, Aici da. cobori. Aveți că e destul de jos. Am vrut să sar, am schimb puțin. Bă, ce rapid cobor și nici nu mi se duce stamina, nu știu, cred că am buit joc cumva. Aici. Da, bă, da, uite. De pastile. Aici e tot loot-ul posibil. Ia experimente pe oameni. Bă, tu mai joci până la jumate, nu? Eu joc până la 11. Până la, nu știu. da. Vorbesc cu părinții și poate mă lasă mai mult. Ce vreau să văd în inventar? Câte cloturi am? 7! Am 72 de cloturi și aparent pot să ții mai multe, că nu am max. Poți să ții 3000. Pe bune? Mhm. Și nu exagerezi? Nu. Frunze 30.000 sau tot 3000. Bani 3000. Cumperi mașină pe The Forest. Vreau după meciul ăsta mamă, ce handicapat sunt. Vreau să intru pe aplicația Razer și să îmi setez mouse-ul pe cât de mulți herți are, că gen e și mouse nou și DPI vrei să spui că hertz mouse-ul, n-am auzit. e gen herți e cât de Monitorul? de rapid ajunge Oh, stai. informația. Le Dar delay. nu știu de ce, e HZ efectiv, nu știu cum se zice. Știu că așa e și herți. Așteaptă-mă și pe mine, că de-abia acum am Hertz ieșit de HZ, acolo. nu KZ. HZ am zis. Vezi că ai zis HZ. Bă, eu am dat save și vezi că ies un pic de pe joc, că revin imediat. Ies un Ai pic ieșit de... din cave? Da, ies un pic de pe joc și revin imediat. Sau, hai că mă dau ăsta. Da, și cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, share, subscribe. Și în episodul de data viitoare o să găsim scuba diving-ul și o să încercăm să terminăm jocul. Cam atât cu acest episod, eu v-am lăsat, pa, pa!